rămas ca o frunză în vânt. Viața mea este făcută din greșeli peste greșeli. Așa aș zice. Dar am și ghinionă, tu știi, Linca. Coșmar. Mă trezeam că, Doamne, s-a terminat cu coșmarul ăsta, știi? A fost chiar ca o trădare, dar asta este ochii care nu văd să uită. Dar vreau să mor așa tânără și frumoasă. V-ați considera frumoasă niciodată? Nu? Nu știu de ce am succes așa, nu știu. E o chestie de ai sau nu ai. Eu sunt pe TikTok acum. Sunteți pe TikTok, leșin. Toate femeile care mi-au stat în cale au fost blonde. Tare m-am îndrăgostit de el. Plângeam. Eram nenorocită, știi? Cum adică? Cu adevărat. Acum îmi vine să râd, dar atunci eram mai bine să o mor decât să mor, decât să văd așa ceva. Regret. Dar dacă s-ar întâmpla, tot așa aș fi fost. Mă trezeam toată lacrimă, uite așa. Mă gândeam, Doamne, iartă-mă. Mă gândeam, Doamne, mai bine să mor decât să mor, să mă lasă. Bună seara, dragii mei! Mă bucur tare mult că suntem din nou împreună. Astăzi sunt foarte onorată și mă simt binecuvântată pentru că pot să stau de vorbă cu un om cu totul și cu totul special. Invitata mea de astăzi este o stea prin definiție. Efectiv, este una dintre cele mai importante, mai apreciate și mai îndrăgite artiste de muzică ușoară de la noi din țară. Face parte din generația de aur. Și pe lângă treaba asta cu muzica, să știți că este și o emblemă a tuturor emisiunilor de divertisment. Și mergând un pic și mai departe, așa cum simt eu, este un suflet absolut minunat și luminos, este un suflet creator de frumos, este o femeie remarcabilă a cărei viață, dar și carieră, pot reprezenta un scenariu de film. Și eu mai spun odată că sunt extrem de onorată astăzi că pot să stau aici și să o ascult pe doamna Marina Voica. Bună seara, bine ați venit! Oh! Ilinca a spus tot a spus despre mine, pot să plec? Păi nu, că vreau să-mi spuneți dumneavoastră. Eu am zis, știți cât? O fărâmă din tot ce ați trăit și din tot ce ați făcut dumneavoastră, cu talentul, cu vocea, cu grația. Mulțumesc! Mulțumesc, foarte bună prezentare, emoționantă! Mă bucur, o meritați cu prisosință, că doar dumneavoastră ați făcut toate lucrurile astea. Da. Eu mă simt sincer foarte onorată că pot să stau de vorbă cu dumneavoastră, vă admir foarte mult și cred că sunteți un om de la care avem multe de învățat. Așa cred eu. Chiar? Adică? Adică și eu mi-am trăit viața și am acumulat niște experiențe pe care simt că dacă le împărtășesc, alți oameni poate găsesc ceva de învățat acolo. Ori de bine, ori de rău, nu se știe, fiecare ia ce are nevoie din situație. Dar având în vedere că sunteți în lumina reflectoarelor de atâta vreme, că ați făcut atât de multe lucruri frumoase, aveți, cred eu, multe experiențe eu... din care putem învăța. Și eu credeam că tot eu mai am de învățat de la oameni. Și să știi că așa este. Eu am crezut că știu tot și slavă Domnului cât am trăit. Am învățat și din băbărnaci și din laudă și din succes și din adorație și din trădarea și nu, toate. Toate. Și totuși îmi dau seama, nu cu mirare, să nu mă cred cea mai adunată și din cauza asta ajunsă la o înțelepciune sus de tot. Dar iată că chiar de la oameni foarte simpli, nu-ți vine să crezi. Mă gândeam, uite ce chestie, n-am știut că așa de simplu
niște lucruri care aș zice că aș ști și totuși nu l-am profunzit, știi? Mm-hmm. Nu că nu l-am știut, dar nu l-am profunzit în mintea mea și nu l-am adaptat acest sfat pentru viața mea. Că dacă aș asculta pe unii oameni cum să trăiesc, cred că tot așa am trăit așa. Așa că degeaba spun. Foarte greu să ieși din personalitatea proprie, tu știi? Da. Foarte greu. Dar au fost oameni care au venit cu sfaturi pe care nu le-ați luat în calcul? Cu sfaturi bune, despre viață. Dar de care nu v-a interesat? Nu, știi cum? Bineînțeles. De fapt, noi cam facem tot ce vrem noi și tot ce știm noi mai bine, că noi știm mai bine. Și de când părinții și de când alți oameni. Dar am fost și niște chestii în care am spus asta nu al meu. Implicați-vă asta pentru altcineva. Înseamnă că nu mă cunoșteți prea bine dacă îmi spuneți un lucru care nu este al meu. Nu rezonați. N-aș cu face. El. Foarte frumos spuneți. Așa ar trebui făcut. Așa ar trebui făcut. Dar nu pot. Nu pot și eu știu, cred că viața mea este făcută din greșeli peste greșeli. Așa aș zice. Dar am și ghinione, tu știi, Linca. Ce ghinione? Am ghinione. Nu uite, una peste alta. Astea sunt urmărite de aceste ghinione. Și la ce vă referiți? În ce domeniu? În ce sens? Nu, știi cum? Eu am o teorie mea. Teoria asta care eu cred că valabile. Eu pun totul spre rău, adică eu mă gândesc la variantă rea, nefastă. Fiindcă dacă mă gândesc numai, uai ce bine totul, sunt păsărică care cântă pe o crânguță foarte cirip, cirip și totul e bine, totul e optimist. Pun rău înainte, asta vreau să spun. Mm-hmm. Rău trebuie pus înainte, asta nu e nimic necreștin sau e favorabil pentru fiecare. Ca puneți să fiți rău înainte. Să fiți pregătită în orice situație, să nu vă ia viața prin surprindere, să nu se întâmple lucruri la care nu vă așteptați, nu? Bineînțeles, și viața este toată făcută de cel puțin la mine. Ce numai n-am făcut eu dacă aș pune totul rău, totul bine înainte, poate chiar că ar fi fost mai rău. Dar punând rău înainte, eu îmi dau seama că eu m-am apărat cu chestia asta, e o apărare mea. Asta este apărarea mea. Și eu care voiam să vă întreb, care este secretul armoniei, pentru că eu așa vă văd, armonioasă. Și vă văd cu o energie foarte bună și frumoasă. Și acum îmi ziceți că puneți rău înainte. Care e secretul armoniei, energiei ăsteia frumoase? Asta este nu greșeală care fac oameni văzându-mă. Este foarte sub aspectul acesta al meu, care mă vede lumea foarte inocentă, foarte neajutorată și că toată lumea este, Marina, stai aici, nu te pot, știi? Eu, de fapt, sunt foarte puternică. Eu, de fapt, sunt un om destul de dur. Destul de dur. Și asta totul se combină cu aspectul meu foarte firav. Da, jingaș, așa, da. Și poate asta nu e rău, fiindcă
la mulți oameni asta trezește curiozitate, trezește chiar respect, dacă vrei să știi. Mm-hmm. Fiindcă un om care e vulnerabil totdeauna, un om care pare prea, prea fin și prea... Nu ai observat? Sensibil și... Lumea profită de chestia asta. Okay. Profită de cum se cădenie ta, de finețe ta, de educație ta, de mentalitate ta și te lovește cum nu se poate. Dar oameni de ăsta, dar oameni deștepți simt în mine că eu sunt contra asta și nu se comportă cu mine, chiar îmi spun mie verbal. Deci că noi nu știam, că credeam că tu ești. Multe chestii, că nu vreau să povestesc asta. O mie și una de nopți. Deci momente din viața mea în care multă lume mi-a spus nu m-am așteptat de la tine. Nu m-am, asta este light motiv care eu primesc de la alții, nu? Înțelegi? Mm-hmm, bineînțeles. Care primesc de la alții, zice, nu m-am așteptat. Nu m-am așteptat de la tine ca așa ceva. Așa că acest rău înainte nu este chiar așa de... Să nu sperie nimeni de ce spun eu. Nu, înțeleg, sunteți precaută. Trebuie să pui chestia asta. Că să fie parată. Că la o adică să nu sufăr prea mult. Adică oricând viața este așa de dură și așa de nedreptă, acum încep eu cu chestia asta. Da, așa, chiar așa e. Că la un moment dat ești lovit tocmai atunci când tu crezi că omul ăsta e foarte bun, că situația asta exact pentru tine, tu ești făcută pentru asta. Ce bine, totul e bine, pac! Care a fost situația asta care v-a lovit așa? Prea, prea, prea mult lovită. În schimb, dacă așa, dacă tu pui rău înainte, nu e bine, fiindcă la un moment dat nu te bucuri de... De fapt, asta nu e bucurie, să suspectezi toată situația și toți că dacă este... Exact. Dacă nu e prietenul tău, dacă nu e... Dar ce să fac? Să știi că asta nu te învață nimeni. Cu asta sigur. Trebuie să... Probabil că să te naști. Sau să o dobândești. O tendință de autoapărare. Autoapărare. Dar asta v-am întrebat și chiar aș vrea să reiau întrebarea. Care a fost situația din viață care v-a lovit atât de tare și în urma căreia ați suferit? Dilinca, îți povestesc puțin dacă ai răbdare, știi? Sigur că da. O chestie. Deci, eu am fost căsătorită cu un medic cardiolog foarte bun. Medic de la Dumnezeu. Talentat. Avea de toate, știi? Șarmul. Câte vrei, frumos. Ce contează pentru un medic și mai ales cardiolog. Dorința lui a fost să plecăm în Occident, că el vroia să facă medicină pe piciorul larg. Okay. Că a spus că s-a săturat să... Asta a fost mult înainte de Revoluție. Că s-a săturat să trateze pe bolnav doar cu aspirină, bolnav de bol cardiace. Da, cardiace. Fiindcă aspirină este, cum se spun, anticoagulantă, știi? Și atunci, dar asta e prea puțin. Sunt niște medicamente foarte puternice care chiar că poate să te prelungească viață, chiar să salveze viață. Deci s-a săturat de chestia asta. Vrea să lucreze în Occident. Nu pot să spun că asta era ceva politic. Păi atunci da, dar așa dacă stai să te gândești, omul vrea să ducă în locul unde e mai bine. Sigur. De ce să nu spunem așa? Sigur. Noi toți care am plecat până la urmă spunem că am fost persecutat politic. Nu! Nu am fost, nici eu, nici... Noi am plecat în Occident.
am plănuit asta minut cu minut, ani de zile, știi, că să plecăm. Am luat, fiindcă totuși eram o pereche, eu zic că doi oameni deștepți, știi? Am luat totul. Ce putea să fi? Ne-am pus și rău înainte. Am spus așa, eu deja eram, eu de la 16 ani am stenoză mitrală din cauza infecției pe care am făcut. Am avut stenoză mitrală și o duceam așa, fiindcă era bine compensată. Atunci era bine compensată. Așa ca atare, ai văzut, am făcut. Ai văzut, tu nici nu te-ai născut atunci. Deci, cred că nici mama ta nu te-ai născut. Da, am văzut după aceea? Da. Cum? Așa, deci eu eram deja, aveam probleme. Și Viorel, soțul meu, a spus că noi dacă plecăm, eu să asigur ție, eram în plină vogă atunci, eu să asigur ție o bătrâneță demnă, eu dacă e nevoie o să te operez într-o țară civilizată, dar noi trebuie să plecăm. Deci noi am plecat. Ce ne punem înainte? Puțină, deci eu știu ce ai, eu știu cum să te menajez împreună, vorba aia, pe lângă medic cardiolog. Și tocmai știi, totdeauna eram bolnavă, dar știi cum când bă asta, cismar care n-are... N-are cizme. Așa, exact așa la doctor, tu știi. Dacă mă vede că nu sunt plină de sânge, e bine. Și eram bine, știi? Eram bine, știi? Asta. Așa, și ce poate să întâmpla? Deci foarte bine totul, cum să spun, puțină te operăm, eu o să, zice că o să arăt eu nemților. O să vezi ce bine o să ajung, o să deschid cabinetul, o să călătorim, avea boală să călătorească, știi? Eu deja eram sătulă de călătorie. Am plecat cu mașină, ne-am suit și ne-am plecat cu mașină. Așa. Am cerut azil politic, altfel nu se putea. Trebuia să... Ne-au dat foarte bun atunci, erau condiții. Ne-a dat ceva și bănuț, așa că să nu mor de foame, locuință. Totul era făcut, venea femeie, făcea curat, făcea tot. Eu am înflorit acolo. Visam coșmare că trebuie să am concert și trebuie să intru în concert și nu știu cântec. Nu cunosc cuvintele. Și nu știu ce trebuie să cânt, coșmar. Mă trezeam că, Doamne, s-a terminat coșmarul ăsta, știi? Viorel era și mai tânăr decât mine, cu 3 ani. Tânăr, sănătos, zdravăn. Zice, nici nimic nu poate, totul este în mâna noastră, știi? Ai să vezi, tu o să se povestesc și cum puteam să mă lansez acolo, știi? O să vezi cum o să te lansez. Ca tine nu e nimeni. El era un fan al meu 100%. Ce frumos. El când mă vedea pe mine pe scenă, lăcrima pe urmă, zice, tă naibă, după ce că te văd cu un șorap al meu, un culoare altă ală, ești într-un hal fără hal în casă și când te văd pe scenă, cu totul altceva, mă lăcrimez, știi? Deci că cu mine ce se poate? Nu se întâmplă ceva cu mine, oaspere. Deci scotem asta. Ești în caz. Din discuție. Așa. Tocmai asta s-a întâmplat. S-a îmbolnăvit incurabil. Brusc. Cancer. Orice putea să întâmple. Ne-a fost greu, că nu ne-au dat, bineînțeles, cetățenii imediat. Am stat, am așteptat. Trebuia să... O cale întreagă să parcurs până ești... asociată cu în societate germană, știi? Dar că Viorel să va îmbolnăvi, asta nu m-am crezut. Iată ghinionul. Iată, l-am pus rău înainte, dar nu puteam să imaginez că așa ceva. Chiar asta. Deci eu l-am adus, la un moment dat am dat seama, a fost operat de două ori. Acolo
au obicei, ceea ce eu consider că este greșeală, să spune ce ai și l-au ucis pe loc. L-au ucis pe loc, i-a spus că numai metastază avea. Cu asta l-au ucis. Nu, ar fi fost mai bine să nu-i spună? Omul trebuie minte în chestia asta. Omul trebuie minte, nu sunt de acord să spun adevăr. L-au ucis pe loc. El nici mie nu mi-a spus. A spus lui doctorul că dacă vine soție, să nu știe nimic, să nu spună nimic. Că totul e bine, totul e regulă. Nu, asta ca exemplu, iată, eu la... Deci eu, la moment dat, am dat seama, am avut un curaj nebun. Am spus, pe mine nu mă interesează ce va se întâmpla cu mine. Eu trebuie să duc pe Viorel acasă, la părinții. Și acolo să moră, acolo să moră. Și v-ați întors în România. M-am suit în avion, toți români m-au ajutat, s-au dat bani ca să pot să cumpăr bilet de avion și am dus pe Viorel muribund în țară. Deci iată ce poate să asă rău înainte. Nu puteam să mă închipui că eu pierd. Eu mai trăiesc până acum, s-a întâmplat în 81. Deci am murit în 81 și eu, făcând deja două operații la inimă, și eu încă trăiesc. Și el a fost și mai tânăr decât mine, sănătos, putea să aducă atâtă binele oamenii. El a murit și încă sunau pacienții, zice, dar cu domnul doctor vorbe. Doamne, că nu mai... Cum? Adică avea și foarte mulți pacienți și... Asta este Ilinca. Și multe chestii, știi, care am avut eu. Dar asta a fost că m-a întrebat dacă cel mai rău. Ce poate să mai rău decât singur om pe care eu am aici. N-am nici mătușă, nici fiecare a văzut câtă. Pe cineva, fiecare, da? Și prietenii mei să plâng, sunt singur. Da, dacă sap puțin, eu acolo mătușă, acolo nepot, acolo. Eu n-am pe nimeni. Asta a fost singur care era Viorel, pentru care eu, cum spunea el mereu, cel mai important lucru în viața lui ești tu. Și pe omul ăsta să pierd, știi? Deci asta, am rămas ca o frunză în vânt. Nu mă plâng. Acum deja s-a vindecat rana, dar nu uitarea și nu consecință. Nu consecință. Consecință a fost groznice. În prima zi deja am fost lovită. Pac, pac. Mă gândesc, domnul, dacă trăia Viorel, n-ai îndrăznea nimeni. N-ai îndrăznea nimeni. Acum deja am început să tot îmi cădea mie linguriță pe podea. Vecină îmi bătea mie. Ce zgomot acolo? Noi cât era Viorel, făceam petreceri de nu se poate, să zgutuia tot blocul, știi? Și nu mai zicea nimeni nimic. Nu dranja, îmi spunea, da. Doamne, ce drăguț sunt amândoi, tineri, frumoși, doamne, așa. Și acum îl deranjează, deja sunt singură, poate să fie lovită. Și multe chestii, toate lovite, știi? Deci asta este, știi? Și-ați rămas singură. Și-ați rămas singură. Eu, da, singură. La un moment dat, cum să spun, socră mea cu familie m-a ajutat foarte mult. Dar cineva, la un moment dat, ea vroia să facă, fără să vrea, de durere ei, spunea că, ce știi, tu ești soție, doar soție, de sunt mamă. Deci durerea ei mai mare. Groznic, o mamă să pierdă un copil mai devreme decât să moră părinții. Dar cineva a spus o vorbă bună. Nu știu cine suferă, dar rămas singură, tu ai rămas singură. Înțelegi? Ești căsătorită? Eu sunt căsătorită. Da. Am un băiat de 5 ani și jumătate. Ai, ești băiat. Fă-s o fată.
Fă-ți o fată că băiatul iese să însoară cine știe cu cine. Să însoare și să plece. Da. Și fată rămâne toată viața, poate să-ți fie însurat, căsătorită, nu știu, dar tot atâta va fi. Uite, știți ce simt de aici? Dar băiatul nu. Că nu v-a fost ușor să rămâneți singură și că nu vă e nici acum ușor să fiți singură. E grea singurătatea? Da. O să spun și despre asta, știi, cum mă judecă unii. Cum mă judecă unii și pe chestia asta. Și de ce vă judecă? Să găsească când intrăm în emisiune. Și am intrat? Da? Da. Ia să vezi. De ce vă judecă? Știi, foarte multe. Dacă și ții comentariile care sunt ce mă privește, mă gândesc, Doamne, nu chiar așa, nu mă... Așa o adorație și așa o... Mi-e și rușine să spun ce cuvinte, nu? Cred că nu că nu merit. De prea mult. Că eu doar cânt. Nu fac, nu sunt... Nu fac nimic eroic. Nu am faptă eroică. Că să mă lauz în... Eu doar cânt. Păi da, aduceți bucurie prin cânte. Vin pe scenă și cânt. Uite, vin acum și vorbesc cu tine și te interesează chestia asta. Și mă bucur că te interesează. Eu am ce de spus. Dar sunt și unii care... Nu se poate fără asta, știi? Trebuie cineva care să spună... Ești singură, uite, trebuie să faci copii, așa, ești egoistă, sau pune, dacă nu poți să faci copii, adaptează un copil, sau chestiile din astea răutăcioase, sau de ce mai conduci mașină, că vezi acuș, calci pe un om, că ce bătrână ești, nu știu ce, chestii din astea, știi? Dar unde astea? Pe Facebook sau unde? Tot unde pe Facebook. Pe Facebook. Dar sunt minim, adică sunt așa de puțin și eu vreau acum să mulțumesc pe toată lumea, vă cunosc pe toți. Deja vă cunosc după nume pe toată lumea. Pot să spun acum care sunt fanii mei, ce frumos a scris despre mine. Mulțumesc foarte mult. Dacă mie câteodată, cum spui, că mi-e greu singură, câteodată am o depresie și sunt dispusă pentru depresie. Mm-hmm. Asta dacă vrei să vorbim, dar nu vorbim așa. Ba da, putem vorbi despre orice simțiți dumneavoastră. Despre depresie. Dar și eu am suferit o depresie, să știți. Și am vorbit aici, public, despre asta. Da. Păi, nu suntem oameni? Să vezi cum o să vină la un moment dat. O să mă îmbărbătează, să mă îmbărbăteze toată lumea. Dar... Asta vreau să spun că sunt ca să capăt o bărbăție, eu citesc chestia asta și spun, nu, vezi că nu chiar, nu pot să fiu singură. Vă dă și putere. Pe urmă nu pot, eu nu sunt singură. Chiar să nu spun că ies din casă deja, nu fiecare aproape mă oprește să-mi spune niște vorbe frumoase. Ce eu frumos. Vă țin minte, nu știu. Dar eu vă țin minte, nu știu, dar m-ați înfrumusețit copilăria mea da. Cu cântece dumneavoastră. Da. Vă aduc aminte sau încă ceva, am cucerit copii și tineret. Tineret zice, domn, eu nu v-am știut, dar bunica mea, nu mama, bunica îmi spune, cum? E Marina Voica, eu știu, dar cum v-am văzut? Dar nu păreați, eu pentru tineri nu par bătrână. Dar nu sunteți. Adică nu emit această bătrânețe. Mm-hmm. Știi? Și ei nu înțeleg că... Cum de nu m-a observat până acum? Mm-hmm. Vine mama cu o fetiță, uite atât. Și tu știi cine e acolo? Nu vezi cine? Și fetiță se uite. Da, nu știi cine, hai spune cine. Până și asta. Deci
Tu îți dai seama, asta va crește, va crește și mă va ține minte. Mult contează de ce eu accept încă multe chestii. Puteam să spun așa cum unii spun, doamnă, lasă-te de... stai și tu acasă, destul. Chiar și unii prieteni spun că eu, după fiecare emisiune, vin nemulțumită, nervosă, obosită, de multe ori, știi? Mai ales când trebuie să cânt, niciodată nu se întâmplă așa cum vreau eu, când e vorba de sunteți un show. Sunteți perfecționistă. De un show, da. Da. Și totuși... Credeți că e important să mai... Totuși cel mai important este faptul că trebuie să știu să duc înainte chestia asta. E o cruce mea și trebuie să, până când încă mă cheamă, oameni buni, nu vă supărați foarte mult pe mine. Nu durează prea mult, totuși am o vârstă când trebuie să mă retrag și să nu spuneți, voi trăiți 100 de ani, nu! Nu cumva să-mi doriți să trăiesc 100 de ani. Ați văzut pe un om care are 100 de ani? Un om dărâmat, neputincios. Nu vreau să mor așa, vreau să mor așa, tânără și frumoasă. Nici nu vreau să vorbesc despre asta, pentru că mi se pare ceva foarte îndepărtat așa. Nici nu vreau să vorbesc, dar aș vrea să vă întreb, în schimb, dacă într-adevăr aveți regretul ăsta că n-ați făcut copii? Da, asta e problema, știi? Bine, este și atunci când eu am făcut foarte mult sport, da? Eu sunt sportivă. Am categorie 2 la gimnastică sportivă, spun la toată lumea. Cred că afară de înot, călărie și nu știu, toate sporturile le-am făcut. Știi, sunt sportivă, se vede, adică orice sportiv se vede în mine că am făcut sport. Dar fiecare dată în controla și când a fost o competiție, știi, ne controla, că am fost într-o secțiune, într-o secțiune specială de sport. Știi, și ne controla medicul să vadă dacă suntem bine. Și într-o zi a spus să veniți cu mama, doctorul. Bine, am spus, mama, uite, vor să te vadă, știi, doctorul meu de la școală. A venit cu mama. Fata are stenoză mitrală, cardiacă. N-are voie să facă sport, compensată deocamdată. Asta, eu care încă eram plină de viață, dar deja simțeam, mi era foarte greu la antrenament. Și că la antrenament, la gimnastică sportivă, este mai greu decât competiție. Da, așa e. Antrenament este dur de tot. Și eu la antrenament, odată chiar am căzut și deja simțeam că ceva nu-mi iasă. A fost o execuție care vedeam că tuturor este destul de ușor să facă și eu nu puteam. Nu aveam putere. Deci sportul încet, încet, adică nu odată l-am lăsat. Și am, din cauza asta, pur și simplu, deja eram în altă lume, da? Doctorul, afară de faptul că mi-a dat diagnostic, m-am dus și la cardiolog, a confirmat. Totul e bine, da? Copii nu aveți voie să faceți. Știi? În undeva, în creierul meu, ca o pac, s-a făcut o pată. Am adică înțeles. Acel
acel care se învârte acolo în noi, femeile, care sunt făcute dorință de a fi mamă naturală. Aia m-a fost ucisă pe loc. Pe loc. Nu. Nu m-am suferit atunci încă fetiță fiind. N-am suferit. Nu. De, știi, ți se conduc eu cu burta. Foarte bine, nu fac copii și gata. A fost deci, poate și un mecanism de apărare. Știți? Da. Pentru că v-a lovit și asta v-a lovit și probabil ca să vă apărați să nu mai suferiți atât de mult, ați luat-o pur și simplu. E. Nu. N-am suferit, că n-am știut încă ce asta. Eram eu încă copil. Prea... Uh-huh, uh-huh. Eram eu, că aveam prea multe chestii importante decât să mă gândesc. Nici nu m-am gândit că vreodată mă căsătoresc sau vreodată să mă îndrăgostesc. Dar noi când făceam, v-ați îndrăgostit prima dată? Făceam sport, noi făceam... Eram sportiv, eram... M-am îndrăgostit, ce se poate fără asta? Sigur că eu sunt făcută să mă îndrăgostesc unul, două. Asta e chestie, știi, tipică rusoaică. Am avut, nu, cât am avut, vreo 17 ani. De un băiat, tot sportiv. Tot un maestru sport deja era, știi? Vovka Skripai. Uh-huh. Cred că era ucranian. De, nu cred, e de origine ucraniană. Uite așa. Era mai mare decât mine, știi? Și așa mai bărbatos. Eu eram așa un copil. Tare m-am îndrăgostit de el. Plângeam. Plângeam, uite, Vovka, și bineînțeles toate... cum să spun, toate femeile care mi-au stat în cale au fost blonde. Dar cum adică v-au stat în cale? Fiindcă blonde sunt blonde toate, numai blonde sunt rivalele mele de toată viața. Rivale în dragoste. Și vedeam cum Vovka al meu vorbește cu una, cu Leale. Blondă. Frumoasă, bineînțeles, blondă. Oh! Am venit la mama și... Și mama... Spuneam cu mama, eram foarte... Deschisă știi? Vovka, nu mă iubește, vorbește cu Leale. Da. Eram nenorocită, știi? Cum adică? Cu adevărat. Acum îmi vine să râd, dar... Atunci eram mai bine să o mor decât să mor, decât să văd așa ceva. Mama nu știa cum să mă liniștească, m-a luat la un moment dat așa. M-a aranjat, aveam încă codiță până aici și m-a dus la oglindă. Aveam o oglindă mare. M-a dus la oglindă, zice, uite-te în oglindă. Uitam, nu. Crezi că poate cineva să nu te iubească? Uită-te la tine cum ești. O frumusețe de fapt. Niciodată n-am... Eu când te spăl, nu-mi vine să cred ce frumoasă ești. Eu n-am fost așa frumoasă cum ești tu toată. Ce frumos! Ce uită-te frumos. La tine, poate cineva să... M-am uitat, doi bani nu dădeam de bine. Oricum, niciodată, nici acum. A, nu v-ați considerat frumoasă nu. Niciodată? Nu? Nu știu de ce am succes așa, nu știu. E o chestie de ai sau nu ai. Asta, știi, și până la urmă m-am pus la luptă, știi, cu Vovka. Ce înseamnă? De unde are, avem noi? Nu ne-a învățat nimeni, nici mama, niciun caz. Știi, mama la un moment dat spunea, nu cumva să te vadă, știu eu, o tată, știu, cu băiat. Știi că bărbații unei fete sunt foarte severi. Ei știu ce înseamnă un bărbat, știi? Mm-hmm. Că fata e naivă, știi? Dar bărbat deja de 13 ani e bărbat, știi? Mm-hmm. Asta este. Și la un moment dat, atât l-am... Noi făceam tot petrecere, știi, era un grup.
și atât aveam ochii îmi lor prăslucea, probabil că știi, eram așa de, făceam fermecătoarea pe, de unde până unde, cine m-a învățat, l-am înnebunit pe băiat. Porba la un moment dat, ce eu l-am ucis la un moment dat, l-am făcut să moară. Cum? Pe parcurs, știi? Ce a putut să mă iubească. Și porba la un moment dat am plecat la Moscova, am intrat la facultate, n-am dispărut. Dar mama spunea așa, la un moment dat, a știut că m-am împăcat cu Volodka, nici vorba atunci nu era, știu eu, pericol, cum acum fetele, Doamne, încă eu m-am măritat fată mare, Doamne ferește, nici nu se puteam vorbi despre. Și a spus așa, niciun caz, să nu vă surutați undeva pe până tufișuri sau așa, mie mi-aduce aici în casă pe băiatul. Foarte frumos. Mie mi-aduce acasă. Și eu duceam pe Vovcă la mine, ne făcea ceai cu sandwich-uri, cu asta, cu servire. Așa l-a iubit Volodya pe mama, când a murit, a suferit foarte mult. Și l-a iubit foarte mult. A fost recunoscător că nu l-a răspins, știi, golanul. Da, acesta a fost și primul dumneavoastră soț? Nu. Nu a fost el? Nu, lasă că eram mică de tot. Sosul era mai târziu deja. A venit mai la târziu. Facultate. Dar știți ce eu pentru el, pentru Marcel, eu m-am despărțit de Vovcă. Și asta s-a apucat să bea și s-a făcut alcoolic. Și uite așa, și a murit. Uite așa. Și a mai iubit. A fost chiar ca o trădare. Da, asta este ochii care nu văd să uită. A intervenit ăsta, Marcel. A intrat în viața mea. Și v-ați îndrăgostit de el? V-ați îndrăgostit de Marcel? Da, bineînțeles. Român, fermecător, vorbea cu accent frumos, ochii verzi. Dar știți ce vreau să vă întreb? Asta clar, toată lumea vă iubește pentru viața de scenă pe care o aveți, dar observ din ce îmi povestiți că și bărbații erau atrași așa ca un magnet efectiv de dumneavoastră. Care credeți că era calitatea cea mai importantă sau de care ei se simțeau atrași cel mai tare? Habar n-am. Ce acum nu mă gândesc. Eu știu că noi în general, noi, femeile, nu eu. Vezi, eu am fost crescută, mama era, dar era în casă doi bărbați, tată și fratele, care mult mai mare decât mine. Deci eu știam firea bărbatului foarte bine și, cum să spun, cum gândesc și ce e bine și ce nu. Știi? Poate asta. Nu cred că bărbatul este neapărat un, cum multe femei zice, a bărbatul, ca un animal. Nu. Bărbatul când iubește, încă o dată repet, încă o dată, să nu murească femeie. Bărbatul iubește mai tare decât femeie, întotdeauna. Uită-te la animale. Ei mor luptându-se pentru femeia. Mor. Ei se luptă pentru viață și moartă, nu se ceartă. Înțelegi? Asta este, că e, asta firea bărbatului. Firea bărbatului, trebuie să știi că este asta. Deci pe bărbatul trebuie să cucerești, eu știu, eram și interesantă pentru poate, haiosă, așa, și încă ceva, am găsit asta, eu sunt pe TikTok acum. Sunteți pe TikTok, Leșin. Câte chestii geniale acolo,
câte chestii am învățat, bine, să nu sunt câtă muzică, câtă ascult muzică, tot timpul ascult, să nu vorbesc de animale, știu eu, care sunt mortă după animale. Dar sunt și site-uri care special când spune bărbatul cum trebuie făcută femeie. Nu știi cu asta Sebastian Lupu, care tot timpul vorbește, știi? Nu știți nimic. Și începe, lansează câte o chestie, știi? Și spune așa: dacă tu, el adresează bărbatul, n-ai avut o femeie care strântește ușa, care te părăsește, care nu te lasă să trăiești ca lumea, care, cum să spun, care face tot ce se poate că să nu-ți placă, n-ai trăit o viață. Ai trăit degeaba? Ai trăit degeaba, da. Dar femeie care... aia liniștită și care ți aduce și cafea în pat, Doamne ferește. Doamne ferește, nu? Doamne... Dar cum iubesc femeile în ziua de azi? Cum simțiți că iubesc femeile din generația asta nouă? Femeie confundă dragoste cu de fi răsfățată, iubită, are grijă cineva. Fiind mai slabă, ea în bărbat găsește la un moment dat să fie puternică, să fie, cum să zic, el odată o oferă viață frumoasă, unii chiar s-o scotă din servici, o acoperă cu cadouri, o duce în țările, cum să spun... arabe era, să zic. Da. O duce în țările arabe. Da, da. Dar ea confundă și zice că mai ce iubești. Dar aici se vorbește despre iubire pasională, știi? Și femeie rar când iubește cu pasiune, cum iubește un bărbat. Și să nu... bine, aceeași lucru de ce bărbatul o înșală, o înșala. O să te înșală și o să te înșală mereu. Obișnuiește-te cu asta. Asta e firea bărbatului. Nu poate altfel. Nu poate. Pentru că... nu poate. De ce? E firea lui, așa e făcut, organic. Așa e făcut, dar bărbații ăștia spun, iar citesc. Să nu condamnați bărbatului. Asta este fiziologia lui. El nu te înșală că nu te iubește sau el e un nenorocit. Sau vrea să te jignească. Nu. Niciun caz. Da. Nu știu cum e, că nu sunt bărbat ca să-mi dau seama. Dar așa este. Fiindcă eu totdeauna am creat probleme la toți bărbați. Dar nu v-a înșelat niciunul? A, eu știu. A, nu știți? Nu. Nu știți. Și dacă e, a făcut... Astfel, Viorel spunea să moră mama, că nu adevărat. Așa zicea. Auziți, dar... că tot nu a cred. Zis asta, că... asta sper că să te menajeze, știi? Da. Că să te menajeze bărbat, trebuie să te menajeze. Să minte, nu-i nimic, să minte. Dar să nu spună adevărat. Când se spune adevărat, atunci trebuie să facă bagajul și să pleci. Okay. Că nu o să mai... s-a stricat căruța. Știi, asta este... nu părerea mea, e... eu zic că asta este adevărul. Asta este adevărul. Dar știți ce voiam să vă întreb? Că tot a zis că bărbații iubesc mai cu patos, mai cu așa. V-a iubit mai mult Viorel pe dumneavoastră decât l-ați iubit dumneavoastră pe el? Sigur. Da? Sigur. Sigur. Asta a fost durerea lui. Am înțeles. Să primească de la mine ce ar vrea el. Știi? Regret. Dar dacă s-ar întâmpla, tot așa aș fi fost. Că așa era dumneavoastră. Eu știu, fiindcă
poate și chestia echilibru, da? Prea mult m-a arătat că la picioarele mele, cu toate că era un bărbat din asta, nu? Nu, e al naibă. Niciun caz nu era din asta slab sau nu. Dar nu. Prea mult m-a arătat. Dar dacă știi când, știi ce s-a întâmplat, o chestie îngrozitoare. După ce a murit, bine că am scăpat de aceste vise. Eu visam, dar știi că eu când visez, zice că adevărat. Da, da, parcă, real. Parcă în adevărat. Că eu, de fapt, iubesc pe Viorel și el nu mă mai iubește. Eu cred că aș muri pe loc dacă aș vedea că el nu mă mai iubește. Mm-hmm. Și îmi dădeam seama că el e combinat cu altcineva și eu am lipsit foarte mult, nu știu de ce, ani de zile, și am spus, stai un pic, și îl sunam, dar tu știi, dar tu mă răspunzi, da? Tu o să mă primești, nu? Și vedeam după voce, după asta, că s-a dus totul. Indiferență. Mă trezeam toată lacrimă, uite așa. Mă gândeam, Doamne, iartă-mă. Mă gândeam, Doamne, mai bine să moră decât să mă lasă. Da, am înțeles. Nu suportam. Mm-hmm. Vezi? Adică, același lucru, că nu trebuie să te agăți prea mult. Nu trebuie să... Bărbatul trebuie să iubească mai mult. Le văd când o femeie care... Ne, de la el stăm... Imediat îl spun, uite, dă-mi 10 pereche. Care doar să treacă așa pe lângă, fără să știi că îl urmăresc. Îți spun imediat pe cine iubește. Știi? Eu mă uit la pozele mele, numai așa cum Viorel, numai spre mine, numai așa, numai cu mână pe mine. Și să uit cum o femeie care numai la ea. Nu. Nu e demnă de femeie. Femeie trebuie să fie adorată și să... Nu? Pentru asta femeie. De acord? De acord. Dacă suporți așa, să fie el... Să fie aproape indiferent și el să duce nici măcar... Când mă duc, el merge înainte și ea se duce după. Doamne, mă gândesc să fi fost Viorel, așa ceva nu mi s-a întâmplat niciodată. Nici cu primul bărbat, nici cu Viorel. El se duce înainte și ea după el. Da. Nu vine să o îmbrătișeze, să vină împreună. Să o protejeze, să... Da, da. Nu, da. Fiindcă nu o iubește. S-a wow. obișnuit cu ea. Știți ce vreau să vă întreb? Dacă există o dorință mare, dar neîmplinită până acum și care încă vă e în minte așa undeva acolo, există așa ceva? Aveți vreo dorință de genul acesta? Există. Dar nu va neîmplinită niciodată. Și atunci de ce să o cultivi? S-ar putea împlini? Vorba aia, timpul meu a trecut. Timpul meu a trecut. Nu vreau să fiu lacoma la... Plăcere vieții, de fapt, nu? Mm-hmm. Dar nu se mai poate împlini, sunteți sigură? Sunteți sigură că nu se mai poate împlini? Dorința, nu? Nu? Și totul este din cauza vârstei. Aici n-am ce să fac. Aici n-am ce să fac. Da. N-am ce să fac. Eu cred că vârsta e doar un număr. Eu cred că vârsta este doar un număr. Atât. Ba nu. Un număr. De ce? Nu, astea sunt, Ilin, că astea sunt vorbe. Vorbulețe. Tu crezi că este asta? Da! Ce spui? Da!
și vă simt și pe dumneavoastră că aveți sufletul atât de tânăr și că aveți o energie așa de bună și de frumoasă și mintea brici. Și pentru asta sunt iubită și de ajuns. Da, da. Bine, mie îmi place în general să încurajez oamenii să-și îndeplinească toate dorințele pe care le au. De aia și tot zic că sunteți sigură, dar totuși mai gândiți-vă că poate, poate. Dacă pot să vă ajut cu ceva, mie să-mi spuneți. Că eu cu mare drag, să știți. Dar vă întreb altceva acum. A existat vreodată vreun zbucium sufletesc pe care l-ați avut mare, dar de care nu a știut nimeni nici până în ziua de azi? Eu, în general, sunt deschisă pentru... Mai ales am avut prieteni care... De chiar și soțul meu cu Viorel. Eu spuneam tot. Spuneam tot. Și la prietenele mele. Nu pot să țin în mine. Dacă știu că ceva care ar putea să... Fiindcă să știi că orice dorință din asta, cum spui tu, de care tu tânjești, e dureroasă. Mm-hmm. Nu e așa? Așa e. E dureroasă. Și ți-e greu să o suporți singură. Ai nevoie de un umăr pe care să te plângi. Și de obicei, sigur, trebuie să ai o prietene de care să ai încredere. Câteodată nu poți să spui unei bărbați sau unei iubit unele lucruri, să știi? Deci eu sunt deschisă și n-am nimic ceva care aș zice că ține în mine. Chiar dacă niște lucruri al dracului, știi? Mm-hmm. Trebuie să mă deșert și chestia asta, știi? Să spun, uite, așa. Ți-a-s-i, nu suport mediocritate. Nu suport mediocritate care vine, știi, în față. Mm-hmm. Nu suport minciuni. Nu suport... neseriozitate și multe chestii care minciune este îngrozitor și că sunt oameni care au ajuns și la o vârstă și tot minte și simți că minte și lăudăroși. Dar asta e viață. Da, bineînțeles. Faci tot posibil, dacă vezi că există așa ceva în jurul tău, ocolește-le. Dacă totodată nu pot, câteodată eu în general am talent să lipesc de mine foarte mulți oameni care de foarte prostă calitate și nu știu ce am eu. Cred că s-a atrași de magnetismul pe care îl aveți, știți? Ei se simt atrași ca un magnet așa, de energia dumneavoastră, ca să zic așa, de vibrația aia dumneavoastră, cred. Ce anume? Ei, oamenii aceștia, zic, se simt atrași de dumneavoastră. A, deci atrași? Da, de energia pe care o aveți. Da, da, știi cum foarte mulți oameni sunt atrași și de celebritatea mea. N-am ce să fac, asta face parte din mine, nu-l condamn. Dar probabil că exact cu ce ai început tu emisiune, ce ai spus tu de mine, poate așa se simtă mulți oameni, se simte. Dar știi că chestia asta te face să și, mai ales la bărbați, tu știi? Să se îndepărteze? Da, da.
Zice că nu. Ce să fac să mă lupt eu? Că e prea... E complicat. Ai dreptate? Nu. Nu mă bat pentru... Las că viața e... Viața și așa frumoasă. Ce-mi trebuie mie? Bărbatul este... Mai ales bărbați în vârstă. Bărbați în vârstă sunt foarte calculați. Ei altfel se gândesc. Tineri nu! Tineri se aruncă, uite așa. Da, fac ce și simt. Nu știu ce. De-aia eu iubesc pe tineri. Dar chiar v-ați gândit să vă refaceți viața după Viorel? Nu m-am gândit. Nu v-ați gândit? Nu m-am gândit. Poate... Uite, aici am chiar unii care m-au sfătuit, mă, fată, vine și timpul când o să ai nevoie. Da, poate a venit timpul, dar e prea târziu. Mi-ar place să am un teoretic. Mi-ar place să am pe cineva pe care eu pot să mă sprijin. Și asta poți să faci numai cu un bărbat. Odată ai alt, fiindcă în societate femeie fără bărbat este zero. Zero, asta am simțit eu. Adică odată cu un bărbat ești cu un bărbat. Asta a lui. Și că bărbatul ei, nu contează cine. Nu contează. Nu contează, dar e nevoie, dar pentru asta cu bărbatul ăsta trebuie să trăiești toată viața. Numai așa poți să ai încredere de umărul lui, care sincer și așa. Dar așa, mă vezi pe mine, să intră unul în casa mea, să începe să fac, aoleu, ăla ucide. Imediat, l-aș da afară. Doamna Marina, voi ca sunteți... minunată din toate punctele de vedere. Cred că te-am înnebunit. Nu, mi-a făcut mare plăcere, să știți. Mie îmi place să ascult oamenii. Efectiv, să-i ascult. Și mi-a făcut o reală plăcere și a fost o onoare pentru mine să stau de vorbă, să-mi spuneți poveștile vieții dumneavoastră, cu bune, cu rele, așa cum a fost ea. Din tot sufletul vă iubesc și vă apreciez și vă mulțumesc pentru că ați venit. Da, și eu îți mulțumesc că te-am cunoscut, o frumusețe de femeie. Mulțumesc din suflet. Meriți toate fericire și o să ai. Doamne ajută. Asta ți-o spun. Asemenea, vă doresc din tot sufletul. Și să știți, oricând aveți nevoie, noi suntem aici. Puteți oricând să ne sunați, să ne întrebați, să ne povestiți, să ne... orice aveți dumneavoastră nevoie. Mulțumesc. Da, n-am eu umăr de bărbat acum, dar un pic acolo așa cât să susțin. Bine, îți mulțumesc. Eu vă mulțumesc din suflet, minunată sunteți, încă o dată mulțumesc. Vă mulțumesc și vouă pentru că ne-ați urmărit, lăsați-ne comentarii și ne revedem săptămâna viitoare, bineînțeles. Seară bună!